Uitați, mamă, ce frumos se vede. Da. Să fac și un video. Deci, cam astea fiind spuse, vă rugăm să lăsați și voi în comentarii dacă este bine să mai iei câte o escapadă așa, un weekend, să te plimbi și... Na, ne-a spus și visul nostru în acest videoclip. Bine, mai mult visul meu. Dar tu, Denisa, nu ți-ai zis tu visul? Visul meu e să văd lume. A, visul e să să vede am lumea. bani. Da, asta ai auzit. Asta Mulți este... bani. Da, fost. Pentru Da, că așa, să nu dați mai like. fim Dați like. bironi sau cum se spune, să nu mai fim cum sunt restul oamenilor. Ai, nu, eu nu vreau bani, dar tu ce vrei? Ia. Toată lumea vrea bani, da? Da. Toți vrem bani, da? Da. Pentru că fără bani nu faci nimic, dar fără bani nu te duci într-o vacanță de 10 zile. Da, da, ai în statut social pentru că ești inginer. Ai statut și ai 1000 de euro în buzunar. Eu n-am nici 1000 de euro, dacă mă controlați am 200 de lei. Adică 2 milioane, 2 Ce